Organizarea administrativ-teritorială a țării a devenit principala preocupare a coaliției de guvernare. Președintele Traian Băsescu a cerut înființarea a 8 regiuni. Județul Suceava urmând să facă parte dintr-o structură formată din 6 județe. În această variantă, șansele ca Suceava să devină capitala regiunii sunt inexistente. Președintele Gheorghe Flutur spune că ar exista totuși posibilitatea ca Suceava să devină centrul unei regiuni formată din județele Suceava, Neamț și Botoșani. În momentul de față, facem analiza cea mai bună. Eu, ca om care am condus și conduc și astăzi regiunea de Nord-Est, numai că ea nu are consistență așa cum este, știu că e nevoie de o dezvoltare regională foarte puternică. Ideal astăzi ar fi să ai o regiune de minim 1,5 milioane de locuitori. Minim 1 milion. Care ar însemna, dacă mă întrebați... Un milion și jumătate. Care ar însemna județele Suceava, Botoșani și Neamț. Pe nord. Asta ar fi minim. Ca să fie rentabil, deci, să ai și forță. Flutur spune că noua organizare administrativă trebuie finalizată până la sfârșitul lunii și va intra în vigoare după alegerile locale de anul viitor. Eu cred că până la sfârșitul acestei luni, dacă mă întrebați pe mine, se poate. Vin alegerile din 2012 și trebuie să ne hotărâm. Deci, mergem pe alegeri pe actualele județe. Vorbim de consilii. Sau mergem pe 2 județe sau 3 sau mai multe județe. Ce vă pot însă asigura? Că indiferent care este situația, personal mă voi lupta pentru această zonă până în pânzele albe. Ideal, și n-am ascuns niciodată, cred că merită Suceava să fie, să aibă un cuvânt foarte greu de spus. Dar vom vedea ce rezultă din negocieri. Important este însă altceva. Să ne batem, să avem lideri care să candideze la o regiune și să aibă un cuvânt greu de spus. Și eu vă spun că nu mă voi da niciun moment la o parte ca să reprezint județul meu, fie și într-o formă superioară, indiferent unde va fi capital. Președintele Consiliului Județean Suceava spune că înființarea regiunilor ar fi o condiție pentru accesarea fondurilor europene după anul 2013. Acesta nu a exclus posibilitatea de a candida pentru șefia unei viitoare regiuni care va include județul Suceava.